Hai, salut! Eu sunt Racu și bine am regăsit la un nou episod de Clash of Clans, un episod în care voi vorbi despre câteva chestii despre care trebuia să vorbesc acum mult timp pentru că le tot văd de ceva timp în comentarii și altele care sunt destul de recente prin comentarii, dar nu vreau să fac videoul prea lung, așa că hai să trecem la treabă. Primul lucru despre care vreau să vorbesc este episodul de data trecută, episodul acela la troll sau care a fost o glumă. Mulți oameni nu au înțeles gluma și nu pot să înțeleg cum unii din voi, mulți, problema a fost că ați fost foarte mulți care nu ați înțeles că videoul a fost o glumă. Hai să vedem câteva comentarii. Țin să menționez că am lăsat și un comentariu după un timp în care am explicat că videoul, cel puțin strategia, era o glumă. Dar în continuare comenturile cu: băi frate, asta e o glumă? Lumea încă se întreba dacă asta e o glumă după ce am lăsat comentariul ăsta în care am explicat pas cu pas care a fost gluma pentru cei care nu s-au prins. Dar aparent în top comment, deci primul comment care apare la videoul trecut, este ăsta, da, care spune: ești prost, racu, ești prost, what the fuck, Hogul sare fără jump spell, what the fuck, idiots, what the fuck, Hogi sar fără spell, what the fuck, ce prost imens, nu ai folosit niciodată Hogi, what the fuck, ce prost ești. Da, ăsta e comentul care, holy shit, deci ăsta este comentul care apare în top comments, ăsta e primul coment pe care îl vede toată lumea când se duce în zona de comentarii. Nu știu când ies afară. Filmez acum. O să te sun eu când termin, ok? Îmi pare rău, m-a sunat cineva. Deci asta este comentul care apare în top coment și acum ați zice: mă, dar ai putea să-l ștergi. Mi se pare aiurea. Mi se pare foarte aiurea. Nu am șters niciodată un comentariu care nu a fost spam. Asta e părerea lui. Nu șterg comentarii. Asta să fie clar. E opinia lui. Dacă asta e opinia lui, o voi lăsa în comentarii. Mi se pare aiurea să șterg comenturile cuiva, dar astea nu au fost singurele comenturi care au apărut pe aici. El nu s-a prins, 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 el s-a cam prins, el nu s-a prins și mai sunt destul de mulți, dar nu o să-i caut pe toți. Bine, acum o chestie, oh, come on, o chestie, nu înseamnă că nimeni nu a înțeles gluma, foarte mulți dintre voi ați înțeles gluma și v-a plăcut ideea și ați zis să mai fac, dar din păcate am primit și o grămadă de dislike-uri pe videoul ăsta. Sunt curios câte dislike-uri am. Am 44 de dislike-uri. Gen, în general primesc, nu știu, undeva pe la 3, 4, 5 dislike-uri pe video, deci videoul ăsta a strâns cât pentru 9 videouri sau chiar mai mult numărul de dislike-uri. Oricum, mi se pare foarte rău să fiu nevoit să pun un mesaj cu: aveți grijă, urmează o glumă, înainte de orice glumă. Oricum, hai să trecem peste subiectul ăsta pentru că deja durează prea mult și am zis că nu vreau să mă lungesc cu episodul ăsta. Ideea e că episodul trecut a fost o glumă și vreau să înțelegeți cu toții treaba asta. Punct. Ok, un alt comentariu interesant pe care l-am mai găsit și în alte videouri mai vechi, dar sub altă formă, vine de la Sebicul care zice: am un lucru de zis dacă nu te superi. Diznuts avea scopul de clanul abonanților. Acum nu mai este primit oricine care se joacă. Sincer, am fost în Diznuts pentru o zi și erau vreo 100 de cereri pe 100 de cereri și vreo 10 erau acceptate. Faza e următoarea. Clanul, primul clan pe care l-am făcut a fost pentru distracție. A fost for fun. Da, a fost un clan al abonaților, exact cum... sincer, îmi pare rău, chestia asta trebuia să o lămuresc mai de mult, ca să nu mai fie confuzie. Primul clan a fost for fun. Prima dată când am vorbit cu Maverick, care este acum liderul clanului, m-a întrebat: ce vrei să faci cu clanul ăsta? Vrei să fie un clan de distracție sau un clan care să ajungă departe? Eu în momentul ăla am zis că vreau să fie un clan de distracție. Nu mai știu exact cum venise vorba de treaba asta, dar mi se pare că mi-a zis să dau afară pe cineva, care într-adevăr era extrem de slab și am zis: mă, frate, nu, adică, pe bune, e în clan aici de o grămadă de timp, nu ar trebui dat afară. Și am mers pe mentalitatea asta până la sfârșitul clanului. Da, ca idee, unde e Diznuts original? Nu mai este. Clanul ăsta merge mult mai bine. Sunt niște reguli mult mai stricte, nu e primit oricine. Ca să fii primit în clan trebuie să ai un Town Hall maxat, da? Deci ori un Town Hall 7 maxat, ori un Town Hall 9 maxat, ori un Town Hall 10 maxat, mă rog, orice Town Hall doar să fie maxat. Adică dacă îți lipsesc 2-3 ziduri nu e o problemă, dar nu mai mult de 2-3 ziduri. Bine, eu nu îndeplinesc condițiile dacă e să o luăm așa. Pe mine m-am mâncat în cur, dar faza e că n-am intrat la war de miliarde de ani.
N-am mai, adică în clanul ăsta, cel puțin, am intrat o singură dată în war. Am intrat la primul war, am văzut că nu am ce să fac pentru că sunt roșuit și nu am mai intrat în war. Sunt pe roșu și nici nu mă... sunt pe roșu, da? I'm out. Pentru că nu am ce să fac, pur și simplu nu am ce să fac la war. Și vom păstra în clan doar oamenii maturi, da? Ca, adică nu maturi, nu contează vârsta, contează cum te comporți. Contează vârsta mentală pe care o ai, nu vârsta. Și playerii care îndeplinesc condițiile, adică Town Hall maxat. Deci da, primul clan a fost într-adevăr un clan al abonaților și am zis să fie invitată toată lumea, primii 50 care vor intra și sunt cât de cât ok sau... N-aveam exact un criteriu, mai târziu am început să creez niște criterii, niște reguli, niște chestii. După care toată vina, mereu când se întâmpla ceva rău legat de clan, cădea vina pe mine. Warlock-ul arăta ca naiba, aveam vreo două lupte câștigate din 20. Lumea ataca full hodge, nu era nimeni absolut deloc coordonat. Cei care intrau în clan, cei care aveau un level decent și arătau, aveau o bază ok, intrau în clan, vedeau că avem 20 la 2 waruri câștigate versus waruri pierdute. Și ieșeau imediat și practic clanul nu prea mai aveam ce să fac cu clanul, pur și simplu. Și în momentul ăla am zis, ies din clan, când o avea un town hall mai mare, o să iau totul de la început. Și cea mai bună decizie a fost să las pe Maverick, lider, pentru că are experiență și pentru că toate plângerile astea nu vor mai ajunge la mine pe YouTube în comentarii, da? Deci vă rog, dacă nu sunteți primiți în clan, nu vă mai plângeți în comentariile mele. Plângeți-vă lui Maverick, da? Ăsta a fost unul din motivele pentru care l-am lăsat pe Maverick lider, ca să nu mai primesc plângeri de la abonați, da? E clar că nu toată lumea poate să intre în clan, e destul de clar, sunt 50 de locuri, am 5.000 de abonați. E imposibil să îi bag pe toți în clan, așa că trebuie stabilite niște criterii. Și am hotărât să nu stabilesc eu criteriile, ci să le stabilească Maverick. Da, bine. Criteriile nu sunt să fie town hall full maxat, da? Dar aproximativ full maxat. Așteptăm player foarte mari. Eu zic că e mult mai bine așa. Hai până una alta să dau și un atac. Ce ziceți de asta? Da, deci ca idee au trebuit create niște reguli și niște cerințe minime ca să puteți intra în clan. Mi se pare cel mai corect așa. Da, adică nu mă voi mai lua, băi, stai de mult aici, îl ținem. Nu, ori ești bun, ori nu ești bun. Și clanul merge foarte bine așa, da? Deci nu mai e pentru distracție, e for the win. Exact așa, e These Nuts for the win, nu These Nuts for fun. Ideea e că ce-i drept, chiar mi-aș dori ca These Nuts să ajungă departe în ranking. O putem să-l atacăm pe ăsta? Am o strategie mai ciudată. Hai să-l atacăm pe ăsta. Începem de aici. Doar 2 healer? De ce am doar 2 healer? What? Trebuia să am mai mult. Mă rog, nu contează. Mai spunem și golemul și câțiva wiz în spate. E o strategie, nu știu exact ce să zic despre strategia asta. E ceva făcut așa, la grăbeală. Nu am gândit-o prea mult. Ok, s-au focusat pe golem, nice. Healerii. Bun, hai să punem un rage aici, ca să primească și Hillary și Queen-ul și P.K.A. care a fugit direct din rage spell. Bineînțeles că o să moară, sau nu? Nu, bineînțeles că se focusează exact pe ce nu trebuie și mi-a murit ambii healer. Mai bine mă foloseam puțin și de hodge ăștia. O să mă folosesc acum pentru că văd că focusează pe altceva. Hai să pun și King-ul, nu știu, undeva aici ca să tancheze pentru Queen. Ok. Nici nu știu exact unde aș vrea să ajung. Cred că aș vrea să ajung la colectoarele alea de Dark Elixir. Ceea ce se întâmplă, pentru că Queen-ul ăla are un rage gigant. Range, nu rage. Opa, opa! Mamă, la fix. Hai să pun și un heal spell. Cum ar fi ideea asta? Puțin pentru Regina, deja i-a crescut foarte mult viața. Și contează pentru că Queen-ul are atacul mult mai mare decât King-ul. O să editez puțin mai dubios videoclipul ăsta, să-mi spuneți ce părere aveți. Gen, așa editez vlogurile. O să fac și un vlog curând, un vlog de, nu știu, de câți abonați voi avea când îi face vlogul. Nici n-am folosit Wallbreaker-ii și nici nu mai am unde să-i folosesc.
Hai să spunem și ultimul Wiz. Să sperăm că nu pot să-mi scoată tip, primul mi-l scoate. Incredibil. Am luat, ce-am luat? N-am luat nici Dark Elixir, n-am luat nimic. E un fail total. Tot atacul ăsta. Încerc și o strategie noi, asta nu e tocmai. Vreau să am o strategie care să nu fie întâlnită la toată lumea. Asta e o strategie cretină, mi-am dat seama din start. Wall Breaker. Ar trebui să cer și eu niște defense, adică fără barbar și poison. Nu mai vreau earthquake and shit pentru că nu am ce face cu ele. Mi-e trebuie poison în caz că cine știe ce tâmpenii găsesc în în clan chestă. Nici n-am folosit toate spell-urile pentru că mi-am dat seama că atacul nu o să decurgă prea bine, așa că am zis mai bine lasă. Ok, câte rage-uri? Ah, nu, am folosit și un heal, ok. Deci cred că un heal și 3 rage-uri merge cel mai bine. După părerea mea. Abia aștept să fac și eu niște upgrade-uri pe aici la chestiile astea, la colectoare, la chestii. Mă rog, hai să ne întoarcem la subiectele noastre. Ok, până mai vorbim noi, hai să vă arăt câteva atacuri de la War, pentru să vi le pun acolo pe fundal cât eu vorbesc despre chestiile mele. Hai să vedem câteva atacuri. Începem de la primul și cred că o să vi le arăt pe toate în jos. O altă chestie pe care vreau să o clarific este faptul că mai am și alte chestii de făcut. Da, am și o viața mea personală pe lângă YouTube. YouTube-ul nu este 100% viața mea, adică îmi place foarte mult să fac YouTube și, nu știu, ador feedback-ul vostru, ador susținerea voastră, dar am și alte chestii de făcut pe lângă YouTube. Nu pot să postez zi de zi, așa cum v-ați dori mulți dintre voi. Încerc pe cât posibil să postez zi de zi, dar nu mi iese de fiecare dată. Principala problemă a mea este viteza de net, care e oribilă. Deci am, ca idee, am 100 de kilo upload. Da, 100 de kilo, nu 100 de mega, 100 de kilo upload. Da. Iar un video are, nu știu, să zicem, cel mai mic, așa, un video de vreo 12 minute, are în jur de 1 giga. Da, 1 giga, peste 1 giga. Hai să zicem undeva la 100 de mega pe minut. Deci cam asta e dimensiunea videourilor mele. Ca să vă faceți o idee cam cât durează, dacă aș uploada de pe netul meu, dar găsesc de obicei alte metode să le uploadez, da, de pe alte Wi-Fi and shit, dar de pe netul meu, ca să uploadez un episod, mi-ar lua undeva la 7-8 ore, da, undeva pe acolo, pentru că mai nou le fac 560 fps și calitatea este mult mai mare și videourile ocupă mai mult spațiu. Da, ăsta e un atac de la Maverick, n-am apucat. Bine, nici nu o să le comentez, dar o să le las pe fundal ca să vă clătiți ochii cu niște atacuri superbe de la War. L-am câștigat și pe ăsta, nu mai știu, împotriva unui clan de level 7, parcă nu mai știu exact, o să mă zic. Da, ideea e că nu pot să postez în fiecare zi. O să mă mut la București sau la Cluj, cel mai probabil la București, unde o să mă angajez după ce dau bacul. O să fie pe 6 iulie. Da, 6 iulie. Zic bine? Da, 6 iulie. Adică nu, fix peste o lună. De fapt, nu chiar fix peste o lună, aproximativ peste o lună. O să dau bacul, îl iau 100%. Am încredere în mine de data asta. Și mă voi muta la București, unde sigur voi avea un net mai decent. Faza e că aș schimba netul, dar decizia nu este a mea pentru că nu este casa mea. Mă voi duce la București, la București o să-mi pun ce net vreau eu, pentru că va fi relativ casa mea, probabil voi sta cu chirie, nu știu exact, nu pot să vă spun nimica dinainte, o să vă spun, o să fac vloguri și o grămadă de videouri când o să ajung acolo, inclusiv livestream-uri, 100% o să vină livestream-uri când mă voi muta acolo, dacă am un net, de fapt orice net e mai bun ca asta și cu orice net se poate face un livestream decent, dar ăsta nu e orice net, ăsta e net de cartof. Da. Altceva despre care mai vreau să vorbesc, da, legat de seriile care nu sunt Clash of Clans, da, am tot încercat să fac și alte chestii, am încercat Android Gamer, am încercat The Punisher, am încercat, de fapt, cam astea am încercat și mi se pare că mai încercat ceva, dar e imposibil să fac un video, pentru că imediat cum am pus video, în comentarii sunt cel puțin 20 de persoane care întreabă, dar când pui Clash of Clans? Bine, și pe videourile cu Clash of Clans, după ce le-am pus, sunt persoane care întreabă, dar Clash of Clans când pui? Deja e așa, ar trebui făcut un meme cu treaba asta, să fie, nu știu, o poză și să scrie, da, nu, n-am idee, trebuie făcut un meme cu treaba asta, dacă aveți imaginație, faceți un meme. Ca idee, am pe site-ul meu, nu știu dacă
cu toții știți de site-ul meu, găsiți link în descriere, dar am pe site-ul meu o secțiune care se numește Fan Art. Și dacă aveți, nu știu, skill-uri cât de cât ok în Photoshop sau aveți pur și simplu imaginație și aveți și, nu știu, ideea pentru un fan art, adică, nu știu, ceva legat de mine, de canalul meu, de seria de Clash of Clans, legat de mine în general, puteți să-mi trimiteți, aveți pe site-ul meu informații despre cum să trimiteți acel fan art, da? Îl uploadați pe img.ur și o să-l dau un adres de acolo și o să apară pe site-ul meu alături de nume, canal de YouTube dacă aveți chestii. Vedeți, aveți acolo toate regulile despre cum să trimiteți un fan art. Ok? Asta cu s-a terminat. Altceva despre care vreau să vorbesc este faptul că am uitat să vorbesc despre câteva update-uri de data trecută. Imediat după primul update a apărut o mentenanță la server și au fost o grămadă de glitch-uri de care puțină lume știe. Mai exact, puteai să-ți faci armată pe Mocha pentru nu știu, pentru vreo 50 de minute, cam atât a fost. Hai să zicem o oră, cam atât a fost de la update până la peciuirea glitch-urilor. Altă chestie, mi-a zis cineva în comentarii că cum îi zice ăsta, minerul nu atacă defensorile, atacă orice și așa este, nu știam, e trupă nouă, nu m-am uitat prea bine. Oricum mai am o grămadă până să pot să îl folosesc, așa că, da, nu știam. Dar ca idee e ca un hog, de fapt e mai bun ca un hog, doar că nu se duce după, cum îi zice, după defensor. Se duce după orice clădire și se duce pe sub pământ, e genial, abia aștept să pot să îl am și eu, să pot să-l, cum îi zice, să-l antrenez la training. Altceva, chat-ul. Chat-ul mi se pare genial, nu știu ce părere aveți voi despre chat, dar mie mi se pare mult mai natural așa, adică dacă stați să vă gândiți, pentru că mulți din clan ați zis bă, dar aia era chat-ul, eu nu știu, eu căutam chestiile pe sus, eram obișnuit cu asta pe sus, spun pariu că de la update și până acum n-a trecut prea mult timp, dar 100%. Hai să facem și niște baloane, pentru că văd că toată lumea vrea baloane. Nu înțeleg de ce, dar hai să facem. Ok, 6 baloane, ar trebui să ajungă, nu? O să fac și o să le donez pe toate. Dar dacă stați să vă gândiți la orice chat, de pe Skype, de pe Facebook, de pe Clash Royale, de pe absolut orice, toate sunt așa, nu? Adică scrii jos aici și apare și totul se duce în sus, corect? Nu știu, mie mi se pare mult mai natural așa, îmi place maxim. Iar chestia cu Friendly Battle pe care o așteptam eu, e un gunoi. Mi se pare total un gunoi. Ce așteptam eu era să poți să ataci când vrei o bază inamică și să te poți antrena din nou și din nou pe aceeași bază, fără să trebuiască să dea el challenge. A fost, după părerea mea, implementată foarte prost treaba asta. Eu înțeleg că acum e ceva interacțiune între player, dar nu și are rost, după bune. A fost extrem de prost implementată treaba asta. Chiar puteau să facă, aveau o grămadă de opțiuni, dar au ales să facă așa, gen, ar fi putut să nu te lase să-ți schimbi baza, deci, la ce mă gândeam eu, să ai o bază, deci aici așa, să ai o bază separată, da, o bază, nu știu, să ai aici o secțiune, pe undeva prin zona asta, să ai o secțiune și să zică, nu știu, Friendly Challenge Base, da, și tot așa, să ai trei baze, pe care să nu le poți, de fapt, să le poți schimba, până la Battle Day. În momentul Battle Day-ului să nu existe cum îi zice, să nu poți să schimbi. Să nu poți să schimbi baza de la Friendly Battle, ca să nu poți face un exploit cu treaba asta și să îți faci baza exact ca inamicului. De asta a fost problema principală care a apărut imediat după ce au anunțat Friendly Battle, pentru că lumea nu știa cum o să funcționeze și nu funcționează așa cum credea lumea că o să funcționeze. Ok, și mă gândeam și a zice, băi, dar tot nu e ok așa, pentru că ți-o faci înainte de Battle Day și, na, nu știu, e aiurea. Dar nu, altă idee pe care o am și chiar mi s-ar părea foarte tare treaba asta, poate mulți nu ați fi de acord, dar eu aș vrea să se întâmple asta, să nu te mai poți uita la baza inamicului, da, să nu mai poți să o vezi, să nu mai poți să dai scout, până la Battle Day. Da, deci abia în timpul Battle Day-ului
să te poți uita la baza inamicului. Asta înseamnă că nu mai poți să-ți faci o strategie dinainte, dar ți-ar potrivi perfect cu ceea ce am zis înainte, da? Adică să ai o secțiune separată pentru friendly challenge, știți voi, mă rog. Sau să poți să selectezi ce bază a... Spre exemplu, nu știu, vreau să atac pe Joker. Să mi-apare un buton aici și să pot să-i atac baza direct fără să trebuiască să dau challenge. Nu, mi se pare extrem de agrea. Dar, mă rog, e Supercell, ei au deciziile, nu eu. Mai am câteva gunoaie pe aici, nu? Pare că le-am curățat pe toate, da, le-am curățat pe toate. V-am zis, am pierdut câteva gemuri când am dat boost la colectoarele de elixir din greșeală, am dat la toate să fie. Măcar dacă dădeam la asta de gold. Mă rog, nu contează, sunt gemuri. Am și Matrix Statue și Isbow, deci nu ar trebui să fie problemă. Queen-ul doar ce l-am făcut la 6, nici nu prea am mai atacat, nu prea am mai făcut nimica pentru că Queen-ul era la upgrade. M-am apucat de câteva ziduri, nu știu dacă remarcați pe aici, dar m-am mai extins puțin cu zidurile. Cred că ar trebui să termin partea asta, încet, încet, pentru că mă extind pe cealaltă parte. Mă rog, mă descurc eu. Da, deci nu știu dacă am reușit să termin subiectul cu comentariile de pe videourile de non-Clash of Clans. Mă enervează maxim, deci sunt maxim de stresat. Am impresia, ca să înțelegeți ce mă stresează la comentariile cu dar când vine Clash of Clans, când postez un video de orice altceva, mă stresează faptul că eu pun acel video în speranța că vouă o să vă placă, iar tot feedback-ul pe care îl primesc este când pui Clash of Clans. Mi se pare foarte ureca, ca și cum am muncit la videoul ăla degeaba. Și trebuie să înțelegeți și altă chestie. Bine, mi-am pus aici totul pe un carnețel și tot citesc de aici ce ar trebui să... toate subiectele, am trecut prin toate. Dar trebuie să înțelegeți că Clash of Clans e o serie grea, da? De ce zic asta? Pentru că nu poți să faci ceva constant, trebuie să vii cu o idee de fiecare dată când faci un video. Sau, nu știu, să aștepți un timp. Spre exemplu, dacă aș face un video în fiecare zi, aș rămâne fără idei. Și tot ce aș face ar fi, nu știu, să vă arăt defensuri. Pentru că War-ul nu o să vă mai arăt, pentru că dacă ar fi daily, aș arăta toate atacurile de la War. Și după aia n-aș mai avea ce să vă arăt, v-aș arăta numai defensuri, da? Numai oameni care mă atacă. Pentru că nici măcar n-aș avea timp să atac. E foarte fucked up, e greu cu seria de Clash of Clans. Și știu în ce m-am băgat. Chiar știu în ce m-am băgat. Dar... nu știu, aș prefera să nu mai văd atâtea comentarii cu pune Clash of Clans pe videourile care nu sunt Clash of Clans. Dacă nu vă place, lăsați un dislike pe acel video. Dacă voi face și altă serie, nu înseamnă că o să fac mai puțin Clash of Clans. Nu am un schedule, poate o să-mi fac, v-am zis, după ce o să mă mut la București, probabil o să-mi fac și un schedule și o să zic, frate, vinerea postez două episoade, lunea un episod, marțea o să fie Clash Royale, vinerea o să fie, nu, joia o să fie Bumbici, mă rog. Și nu, încă o chestie, nu o să fac nici Heyday, nici Bumbici. Sau poate, nu știu, Heyday chiar mi se pare ok, e tot așa un joc de farmat, doar că arată mai mult a farmat decât Clash of Clans, dar în principiu e cam același joc ca și Bumbici, ca și Clash of Clans, ca și toate astea. E practic farmare pură, doar că arată mișto, pur și simplu. Mie îmi place să văd cum cresc. Se vede extrem de bine evoluția unui cont. Asta, cred că asta e motivul pentru care joc, încă mai joc Clash of Clans. Și ce aș mai vrea să-mi cumpăr, am aici Pirate Flag-ul. E o risipă de bani, dar nu mă judecați. Vreau pentru că nu se potrivește decorations, cât, nici nu știu cât costă. Fuck it. Un milion, asta înseamnă două ziduri. Dar arată mult mai bine așa. Deci pe unde mi-am cumpărat Statue of Spec. Cât de țigan să fii. Am făcut statuie în fața porții. Da, arată mișto, chiar arată foarte mișto, nu știu, mie îmi place. Și altă chestie mișto, am aflat cum poți, s-au adăugat niște tâmpenii pe aici, pe la Edit Layout. Și chestia asta a fost un feature foarte cerut de mai multă lume. Mai exact, Scout View, da? Mereu mi-am dorit să văd cum mă vede inamicul, fără Tesla, fără capcane, fără pșituri de genul ăsta. Într-un final se poate și o să fac de curând, nu știu dacă am mai zis asta, dar o să fac un video cu cele mai cerute feature-uri
din Clash of Clans, pe care s-ar putea să nu le primim niciodată. Dar am primit chestia asta, deci eu sincer o aștept de mult. Abia așteptam să pot să-mi văd baza fără, cum zice, fără defense-uri. De fapt, asta a fost că dacă vreau să fac asta înainte, trebuia să mă uit, nu știu, habar n-am, la un... Dar ce era? Stai, photomod? Sau ce mai era? Edit layout? Photomod, ce era? Ah, ca să pot să fac poză, nice! Nice, deci nici nu știam asta, asta mă ajută pe mine foarte mult, spre exemplu, dacă vreau să fac un thumbnail, pot să pun, chiar o să fac chestia asta, o să fac un screenshot acum, chiar nu știam treaba asta, nu știam și mă ajută foarte, foarte mult. Sau aș putea să fac, nu știu, numai la Statue of Pekka. De fapt chiar asta o să fac, da. O să fac o screenshot doar pentru Statue of Pekka. Sau să-i pun pe amândoi? Nu, no, nu, no. Las așa, mă rog, mă mai gândesc eu. O să vedeți screenshot-ul la sfârșit. Păi da, cam astea au fost. Și acum cum ies? Ah, ok, trebuie să apăs dublu click. Save. Cam astea au fost chestiile pe care am vrut să le spun. Din nou, vă rog, nu mai comentați când vine Clash of Clans. Comentariu cu când vine Clash of Clans, când pun alt video în afară de Clash of Clans. Dacă sunt prea plictisit de joc, mi se pare că am două videouri pe care nu vreau să le fac pentru că nu aveam chef, dar totuși le-am făcut. Și îmi dau și eu seama că arată oribil videourile alea și mă gândesc cum vede o persoană care doar ce a dat de canalul ăsta, a dat click pe videoclipul ăla din întâmplare și mă vede pe mine. Hai, salut, eu sunt aici, ne jucăm Clash of Clans, chestii, atacăm, ne uităm la war. Vă dați seama că cu energie ca asta îmi resping orice potențial abonat. Da, cam asta a fost cu episodul ăsta. Eu sper că ați înțeles niște chestii. Dacă ceva din ce am spus pe aici v-a supărat în vreun fel, uitați-vă la asta. Dacă vrei să se trăiește, bate așa. Dacă vrei să se trăiește, bate așa. Sper că v-a trecut toată supărarea pe care ați adunat-o din videoclipul ăsta. Da, nu uitați un like dacă v-a plăcut și dacă ați înțeles ceva din videoclipul ăsta. Un dislike dacă vi s-a părut că videoul a fost, nu știu, dacă v-a ofensat într-un fel. Lăsați și în comentarii, nu știu, critică constructivă, pozitivă, de care vreți voi. Cam atât am de zis, eu am fost Dracu și mi-a dat vitare. Numai bine!